Slava lui Dumnezeu stă în ascunde a lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Suntem în Estera, capitolul 3, și aș vrea mai întâi să citesc un text din Corinteni, 2 Corinteni, capitolul 2 și versetul 11. 2 Corinteni, capitolul 2, versetul 11. L-am menționat ieri, cred, dar nu l-am citit și vreau să-l citesc acum. Ca să nu lăsăm pe Satan să aibă un câștig de la noi. Căci nu suntem în neștiință despre planurile lui. Căci nu suntem în neștiință despre planurile lui. Adversarul nostru are planuri. Este un strateg extraordinar. De când te uiți doar în Biblie, sau dacă vezi că este numit cel care înșela tot pământul în Apocalipsa, un strateg extraordinar. Are planuri. Citesc acest text pentru că am început să vorbesc ceva timp despre acest personaj, despre acest Aman. Și știu că pentru unele persoane a vorbi despre dușman, a vorbi despre întuneric, a vorbi despre cel rău, nu este neapărat ce vor să audă. Preferă să audă despre, nu știu, alte lucruri cum ar fi cerul, ca și creștini avem victorie, ca și creștini Dumnezeu e cu noi, Dumnezeu ne păzește. Există un moment unde, da, auzim, ascultăm astfel, să zic, de mesaje din cuvântul lui Dumnezeu, dar există și momentul unde trebuie să învățăm psihologia, strategia dușmanului ca să nu fim în neștiință de planurile lui. Pentru că atunci când nu știi cum lucrează el, când nu știi planurile lui, te pui într-o poziție unde ești vulnerabil. Că îți place sau nu, asta este realitatea. Repet din nou, strategia asta unde spui, nu, eu sunt un copil al lui Dumnezeu, oricum Dumnezeu are grijă de mine, nu vreau să știu nimic despre dușmanii mei invizibili, strategia asta nu funcționează. Îți spun eu. Dacă deocamdată a mers pentru tine, îți spun doar un lucru. Mai trăiește un pic. Mai trăiește un pic. Și caută să faci voia lui Dumnezeu și mai trăiește un pic. Și o să vezi că nu pentru că îl ignor pe dușmanul copilului lui Dumnezeu, nu din cauza asta te lasă în pace. Da? Nu funcționează așa. Deci, Aman. Aman. Hai să ne întoarcem în Estera, capitolul 3. Estera, capitolul 3. Versetul 5. Și Aman a văzut că Mardoheu nu-și pleca genunchiul și nu se închina înaintea lui. S-a umplut de mânie, dar a crezut că e prea puțin pentru el să pună mâna numai pe Mardoheu, căci se spusese din ce popor era Mardoheu și a voit să nimicească pe poporul lui Mardoheu, pe toți iudeii care se aflau în toată împărația lui Ahasveros. Umplut de mânie, Aman are o dorință
să nimicească un popor întreg. Pentru că s-a certat cu o persoană. Și va avea un plan pentru asta. Și va începe să planifice. Acum a hotărât ce vrea să facă. Vrea să distrugă poporul, acest popor, dar mai departe o să vedem, va folosi un plan pentru a face asta. Planurile lui Satan. Satan ne urește. Domnul Iisus spune clar în Ioan 10:10, dar hoțul nu vine decât să fure, să înjunghe și să prăpădească. Dar Domnul Iisus a venit ca noi să avem viața din belșug. Dar modul prin care Satan fură, înjunghe și distruge este prin executarea unor planuri. Planuri bine gândit. Nu de mult, de exemplu, am vorbit de acest plan al filistenilor bine gândit când au zis să nu existe fierari în Israel. Au făcut ce au făcut, dar fierari au dispărut din Israel. Un plan bine gândit. Dacă și când a venit ziua războiului, copiii lui Israel nu aveau arme. Avea decât regele și fiul său Ionatan. Un plan bine gândit. Și aici este un exemplu. Când nu știi de planurile dușmanului tău, ești o victimă. Vei fi victima planurilor lui. Când ei n-au știut de ce nu au fierar, au crezut poate, ok, s-au dus să lucreze unde sunt plătit mai bine, în Siria sau nu știu, în alte țări care erau vecine cu ei. Nu știu ce s-au gândit ei când au fierar și când aveau nevoie să ascute uneltele pentru agricultura, se duceau la filisteni, care erau dușmanilor, dar nu s-au gândit, păi stai puțin, cum? Noi nu avem niciun fierar și mergem la dușmanii noștri când avem nevoie de unul. Nu și-au pus problema. Și când a venit război, nu aveau arme. Exact asta se întâmplă când nu știi ce planuiește dușmanul tău. Când nu știi planurile lui, ești foarte, ești o victimă potențială. Adică probabilitatea este destul de mare să fii victimă acestor planuri. Deci, există un gol, un cel pentru Aman a distruge acest popor, care nu este un plan mic, e un lucru să ar fi fost ceva să dorească să zic să fie executat Mardoheu. Asta ar fi fost un lucru. Dar să-și pună în minte să distrugă un popor întreg. Nu doar în capitala Susa, unde era el, dar în toate ținuturile împăratului, asta nu este un plan mic. E un plan mare. Și asta este adevărul. Dușmanul nostru are planuri împotriva noastră. Și planurile lui împotriva noastră nu sunt mici. Sunt de talie planetară. Cel care înșelă nu un oraș, nu o biserică, nu o țară. Cel care înșelă pământul întreg. Planul de dimensiune globală. Și cred că în vremurile care le trăim, vedem ce poate să facă un plan implementat la nivel global. Suntem în plin în asta acum. Planurile satanice.
Dacă tot vorbim despre asta, hai să-ți dau acum ceva concret, ceva care putem observa în viața noastră și ce putem face să nu cadem în această plasă. Tocmai am vorbit despre acest plan al filistenilor să aibă grijă că în Israel să nu aibă firar. Puteau să aibă firar. Puteau să aibă firar care chiar să le facă arme, se putea. Dar dușmanii lor au avut un plan. Și planul lor a oprit acest lucru. Israel nu exista niciun firar în Israel, ne spune este în cartea lui Samuel, în a doua carte lui Samuel. Deci nu există firar. Și aici vedem ceva din psihologia dușmanului și unele din planurile lui constă tocmai în acest lucru. Dușmanul tău va avea grijă, va planifica să nu ai în viața ta lucru care reprezintă un pericol pentru el. Să nu ai în viața ta lucrurile cu care ai putea să-l învingi. Dușmanul vrea să fim vulnerabili, fără putere, fără apărare. De ce? Ca să poate în mod cel mai ușor să ne distrugă, să ne prăpădească, exact cum zice textul despre dorințele lui. Care ar fi, dacă stăm să ne gândim, care ar fi anumite lucruri care crezi că astăzi, de exemplu, dușmanul planifică să nu le ai în viața ta. O să încep cu unul și poate mâine vorbim de altul. Deci, ce am zis este mai devreme. O vei găsi în 1 Samuel 13, începând cu versetul 19. În toată țara lui Israel nu se găsea niciun fierar, căci filisteni ziseseră să împiedicăm pe evrei să-și facă sabii sau sulițe. Să împiedicăm. În planurile celui rău, în planul dușmanul nostru, există acest aspect unde are grijă să ne împiedice să facem anumite lucruri sau să ne împiedice să avem cu noi anumite lucruri. Și la fel cum filistenii au știut să facă asta în mod furtiv, adică în mod discret, invizibil, fără că să bate la ochi, încât chiar nu și-a dat seama Israel și la versetul 22 citim: și așa s-a întâmplat că în ziua luptei nu era nici sabie, nici suliță în mâinile întregului popor care era cu Saul și Ionatan. Nu avea decât Saul și fiul său Ionatan. Nu pentru că nu puteau să aibă, dar pentru că au fost victima unui plan bine gândit. Un lucru, de exemplu, care cel rău te va împiedica să ai, este cuvântul lui Dumnezeu. Cel rău va face tot posibil. Bine, acum când vorbesc de cel rău, vorbesc de el, de îngerii lui, de împărația lui, știi? Deci, vor face totul să nu avem cuvântul lui Dumnezeu. Și a fost perioada unde lupta era ca oamenii să nu aibă cuvântul lui Dumnezeu, adică Biblie, să nu aibă acces la ce scrie în Biblie.
Dar acum, să zic, în părțile lumii, mai sunt părțile lumii unde oamenii au acces la Biblie sau este foarte greu, dar să zic, în părțile lumii unde acces la Biblie este ușor. Tot există această bătălie. Poți să ai Biblia, dar să nu ai cuvântul lui Dumnezeu. La ce mă refer? Poți să ai Biblia scrisă, dar să nu ai cuvântul lui Dumnezeu în inima ta. Prima pildă care Domnul Iisus, va trebui să mă opresc, o să continuăm mâine. Prima pildă, dar o să zic asta, prima pildă care Domnul Iisus o spune despre împărăție în Matei, pilda semănătorului, când explică această pildă, zice așa: cei care au căzut de-a lungul drumului sunt cei care au auzit cuvântul, dar n-au înțeles. Și zice așa: și Satan vine și ia ce a fost semănat. Ce semănat e cuvântul lui Dumnezeu. Au auzit, n-au înțeles, el vine și ia. Deci, din această pildă vezi foarte clar, Satan are o problemă. Că oamenii să aibă cuvântul lui Dumnezeu în inima lor. Că oamenii să cunoască cuvântul lui Dumnezeu. Să-l înțeleagă. Și deși, de exemplu, în cazul acestor oameni au auzit, n-au înțeles, dar Satan nu ia niciun risc. Zice, știu că n-ați înțeles, dar nu las asta în voi, pentru că cine știe, dacă las asta acolo, n-ați înțeles azi, poate mâine o să înțelegeți. Și vine și fură ce a fost semănat. Un lucru care cel rău planifică sigur împotriva ta e să ai cât mai puțin cuvântul lui Dumnezeu în inima ta. Este să știi cât mai puțin din cuvântul lui Dumnezeu. Este să știi cât mai puțin din adevăr. Domnul Iisus zice, veți cunoaște adevărul și adevărul va face liber. Atunci, când devii conștient de acest lucru, te uiți la viața ta și spui, ok, oare am grijă să am cuvânt în inimă? Cuvântul lui Dumnezeu. Oare am grijă să cunosc adevărul? Sau nu am timp? Sau am alte motive, dar într-adevăr am cât mai puțin din cuvântul lui Dumnezeu în inimă. De fapt, multe motivele care crezi, care sunt cauza adevărată, nu sunt cauza adevărată. Cauza adevărată este că filisteni au zis să îi împiedicăm să aibă cuvânt. Să aibă sabie. Și că sabia este mai numit, sabia Duhului este cuvântul lui Dumnezeu. Să îi împiedicăm să aibă sabie. Să îi împiedicăm să aibă cuvânt. Cuvântul lui Dumnezeu. O să mă opresc aici azi dimineața. Dumnezeu să te binecuvinteze. Și Dumnezeu să ne ajute să nu cadem deja în acest plan. Să nu avem cuvânt în inima noastră. Să nu avem cuvintele lui Dumnezeu în inima noastră. Să nu avem adevărul Scripturii în inima noastră. Dumnezeu să te binecuvinteze. Continuăm mâine.